Nu că nu vreau să vorbesc, vreau să vorbesc, dar vorbesc numai cu oameni importanți. Dumneavoastră sunteți important în programul care îl faceți. Vă respect, poliția română sunt o poliție adevărată, numai că trebuie să înțelegem că nu putem fi manipulați, nici de evrei, nici de Vatican. Nu mai există. Dar manipulați în ce sens? Suntem manipulați. Uitați la Nicușor, ce face domnul Nicușor. Nici nu știe să meargă și lumea nu-și dă seama că e o marionetă. Doamna președinte. Știți cum o cheamă? Avem președinte, nu știu ce doamnă. Nu, doamna care o să fie președinte. Doamne, așa, ce cu doamna? Care știe toată istoria noastră și care are tupeu. Și care o să fie președintele nostru. Știți de cine vorbesc? Știu despre cine vorbiți. Care a fost la Putin și l-a luat în brațe. Cine pune mâna pe Putin? Ea a pus mâna, pentru că și ea e de la Dumnezeu. Atât am avut de spus. Vă rog frumos să înțelegeți că nu mai pot să vorbesc decât cu comandantul meu, Mă Iisus. interesează doar o singură chestie. Astăzi s-a întâmplat ceva? De am fost solicitați noi? E ultima oară care vorbesc. Nu s-a întâmplat nimica. Nu s-a întâmplat nimic. Nu. Ok. Și atunci, de ce am fost solicitați? Nu știți. Ați provocat scandal sau nu știu. V-ați certat cu mama, cu tata, cu... Mamă, spune-te rog frumos, îți pup picioarele în fiecare zi? Întrebați-o pe mama dacă nu-i cu... Toată noaptea am plâns la picioarele ei. Are cancer și am vindecat-o. Vreți să vedeți rețeta? Ne arată Iisus în Biblie. Vă spun un secret care e primul secret care vi-l spun și care am decodat Biblia. Cuvântul Abel înseamnă respirație. De asta e primul cuvânt, e primul. Și Adam înseamnă veni. Deci de aici mai departe nu mai pot să vorbesc cu dumneavoastră. Eu vorbesc doar cu legionarul meu. Și legionarul meu nu e aici, îl cheamă Achim și e în altă parte. Nu e de pe planeta asta. Vă iubesc și vă respect. Ok.